Salutare tuturor și vreau la acest prim episod YouTube și gata voastră de acum încolo. Sunt un jucător de Fortnite și de Fortnite Horizon 4. Am peste 165 de mașini, mai exact 167 de mașini. O să încep să fac episoade cât de potrivit. Am 337 de șosele cunoscute. Am 81.000 de bunuri. Am toate comorile făcute. Am Kraken, am The Leviathan, am The Colossus, am The Marathon, am The Ganglet, am și The Titan. Deci pot să spun că sunt un player destul de bun pentru 11 ani. Această mașină o am de la Top Gear. Îmi pare rău că filmează, de fapt nu arată mai frumos noaptea. Sper că această introducere să vă placă. A fost foarte scurtă, iar eu am fost nocit. Iar noi ne revedem data viitoare. Ciao!